Sami e în top mereu. Aruncă cu bombe, frate, haterii face fileu, yeah. Ieza Sami e în top mereu. Aruncă cu bombe, frate, haterii face fileu, yeah. Wow, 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 noi nu ne oprim deloc. Abonați loial, să știți, nu glumim, te menține non-stop. Ca la șah-mat, hater eliminat. Sami e ca un tank blindat, yeah. Sună alarma, frate, și Sami pus pe fapte. Multă muncă în spate, din vis în realitate. Minecraft ziua, Minecraft noaptea, dita mai comunitatea. Sami e cu minatul, hop, surpriză, diamantul. Ieza Sami e în top mereu. Aruncă cu bombe, frate, haterii face fileu, yeah. Ieza Sami e în top mereu. Aruncă cu bombe, frate, haterii face fileu, yeah. Jocuri faine, reacții face, colaborări multe numeroase, momente multe amuzante, râs de caz pe spate, challenge-uri și provocări. Sami Minecraft player, încerci degeaba să le enervezi, îți destin te ofensezi. Wow, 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 îți destin te ofensezi. Wow, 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 să-l dobor nu reușești. A terminat Minecraft cu Ice Silent în VR. Testează TikTok-uri, curse cu dragon, este fire. Ieza Sami e în top mereu. Aruncă cu bombe, frate, haterii face fileu, yeah. Ieza Sami e în top mereu. Aruncă cu bombe, frate, haterii